deci în halul ăsta să schimba, practic exact cum ai zis tu, tot, să schimba. Era tot, tot box. Tot box. Da, un pic. Un pic diferit. Un pic mai mult. Incredibil. Incredibil. Dar adevărat. Dar adevărat. Că m-am și necat. Și a venit primul meci. A venit primul meci. Primul meci. Nici nu știam. Emoții? Emoții de meci, ori ai oricine. Orice sunt foarte mari emoții de meci. Bine, dar ce era în capul tău când trebuie să mă prezint, cum schimb sistemul? Nu știam ce să... Oricum eram pe pilot automat și eram cam în ceață, nu știu să zic mai sincer. Nu. În timpul meciului, dacă gândești, în timpul meciului, să faci să gândești, mamă, dacă îmi dă ăla, îi dau aia, sau nu știu, dacă se blochează, îi dau aia, sau îmi dă aia, ai pierdut. N-ai timp. La nu. Nivelul ăsta și la viteza aia. Stai un pic să mă gândesc. Nu, da. Să știi? Aha, tu dai aia, să crezi. Da. Poc, poc. Ei, ce faci de genul? Și că ți-a ridicat omul mâna și cam pe Oieș, erai cam pe Oieș. Am zis, Doamne, mulțumesc, Doamne, că am scăpat de asta. Greu. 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 Dar tu pe ce melodie intri? Că ne-ai cerut și noi ce melodie, tu și n-am avut dacă știam. Sau cum intri tu? Am avut. Și am un prieten foarte bun. Numele lui este... Țin, m-am scapă. Mi-a făcut o melodie, se numește melodia despre numele meu, cu numele meu am făcută. Și pe aia intri? Da, da. Antidot se numește băiatul. Foarte tare. Ai numele lui de scenă, Antidot. Antidot. Da. Și el ți-a făcut melodia asta, da. Și chiar simți că intri, adică da, intri da. În meci da, pe melodia? Da, îmi dă un impuls foarte da. Puternic melodia asta. Spune despre mine și corect, n-ai, cum, na, n-ai, normal. Cum n-ai cum să nu. Dar există motivarea asta, motivația asta, nu? Adică da. Când intri în... Adică nu poți să intri așa... Nu prea mă las motivat de exterior. Am citești înțeles. Citate motivaționale, îl vezi pe ăla, vezi povestea lui ăla. Eu mă automotivez singur. Am înțeles. Pentru că aia rămâne în mine. Corect. Știi, rămâne în cap când te automotivezi singur. Când te lași cu... Citești un text, că ăla au făcut nu știu cum, că trebuie să faci așa, că prietenia e nu știu cum. Citate motivaționale. Corect. Aia, le citești mai... și uiți. Le citești da, și uiți. Sunt bune când, pentru... Când te automotivezi, rămâne în cap. Ai superstiții de astea cu să dai înapoi, să dai înainte, să... Nu, no, nu. No. N-ai nicio treabă. Intri și... Ce superstiții? Vorbim și de... Am văzut tot niște declarații de ale tale. De ce ai doar doi oameni în care ai crezut tot timpul? N-ar trebui să fie mai mulți? Doi oameni pe care i-ai considerat prietenii tăi adevărați și ai spus că de restul au fost antrenori sau așa, dar s-au pierdut pe parcurs. S-au pierdut singuri. Primul antrenor. Și în lumea asta voastră, pentru că pare o lume senzațională, lumea boxului. Doar pare? Serios? De resulturile sunt tragice. Păi nu mă desumfla acum. Da, adică relația între... Se bag într-un luni de zile în program de da, de suflă. Adică nouă de afară ni se pare că relația boxer-antrenor este frumoasă. Dar, cum zic eu, nu tot timpul e la fel. Corect. Adică tot e frumoasă, timp. Dar nu trebuie să fie... Da. Și ziceai e frumoasă prin exterior și... Ziceai de primul antrenor? Da, el este. Nicolae Chiprog. Cu care ai rămas... Și acum. A fost acasă, m-am văzut cu el. Și tot timpul puțin o legătură asta. După... În februarie fac 16 ani, adică și am rămas în aceeași relație, perfect. Deci vezi că nu se pierde, uite, bine, nu se pierde. Ai spus da. Că e un exemplu, da. E puțin. Exact, excepție. Felul de a fi om, părerea mea. Corect. Dacă o iei pe stânga-dreapta, se pierde. Corect. Nu vrem să dezvoltăm, că aici nu da, ne tristăm sau astea, dar ți-ai dat seama că ești folosit? Da, tot timpul. Tot timpul? Tot timpul. Am fost folosit și politic. Care cred că s-a urât cel mai mult. Da, fine, nu contează. De către oameni, bănuiesc că am venit unul de pe stradă, de către oameni, de oameni care de echipă. Crede... Din oamenii de echipă. Da, hai să discutăm de ai văzut. Poți să mă... Nu, uite, scuze-mă, trebuia să zic de la început. Pe mine poți să mă întrebi orice, eu să răspund. Nu, orice. Nu, am înțeles. Dar e ciudat să știi că cei de lângă tine, din echipa ta asta, este... Da, deci trădare mai... Vine unul de pe stradă... Trădare mai dureroasă ca asta. Asta este. Mergem mai departe. Ai stat în cameră mult după Rio? Singur? Da, am stat, nici nu mă duc la masă, nici nu mi-era foame. Dar ai avut momente, iartă-mă, în perioada, în toată perioada asta, că vorba ta sunt 16 ani, în care ai vrut odată măcar să te lași să spui... Da, numai odată. Bă, să fii tu sănătos de câte ori. Eu gândeam că o să zici, cum mă, n-am vrut să mă las niciodată. Să fii tu sănătos da? De câte ori am, de câte ori am zis că mă las. Dar n-ai putut. Am ceva, mă ține, nu știu, nu știu cum să te explic. Cât ai stat cel mai mult departe? Ia să vezi acum, ți-o lună sau ce? Jumătate de ani am fost cel maxim. Jumătate de ani. Am schimbat, a fost o schimbare între cluburi și
n-ai intrat deloc, n-ai urcat deloc în ring. Când am pășit în sală, când am pășit pe Madian, când am pășit în sală, wow, zici că eram pe Wembley. Pe wow, bune, da. Deci jumătate de an nimic și n-ai nebunit în perioada aia? Bă, da, mă uiteam cu frate-mi. L-ai nebunit pe el. L-am văzut, cu ocazia asta l-am văzut la șibox. Omul nu voia, săracul, da? Azi că eu prins bine. Ce tare. Cel mai greu meci al carierei? Să zici, bă, hai să, exact cum zici tu. Da. Ne mai uităm la ceas, hai să vedem când se termină, că e greu. Ai. Cred că meciul care am mișcat campion mondial în Germania, în 2005. La Frankfurt, nu? Sau da. Unde? Da. Greu. Vorba ta, să și vede. Să și vede. Am fost foarte pregătit. Dar și el era... Și da, și el la casă avea un atu. Da. Bine, da. Eu nu pun bază pe asta că... Îți astupi urechile? Adică indiferent unde joci, să astupă urechile și nu te interesează ce se întâmplă acolo, nu? Nu, nu, ce să astupă urechile. Păi acum vreau să zic ceva, eu stau și mă uit în altă parte. Nu, mă gândesc că sunt 20.000 de oameni care... Să fie sănătoși. Ei îți dau adrenalină. Eu mă încarc cu treaba aici. Asta spun, îți dau adrenalină. Da. Că știi acum în perioada... Dacă ei mă huiduie, trebuie să fie atent să... Să-ți iei energie din orice. Da. Ce frumos e asta. Da. Toți care au venit să-ți la... Să-ți iei energie și din aplauze când te aplaudă lumea, să-ți iei energie și când te huiduie. Asta spune orice sportiv care a stat aici la masă. A spus, Cătăline, COVID-ul ăsta ne-a terminat. Eu vreau să intru pe stadion, în ring, la tatami, nu contează, la sol, unde o fi, și să aud oameni. Că mă huiduie, că mă aplaudă, nu contează. Știi de ce? Noi suntem crescuți, în sport asta au fost. Noi cu asta suntem crescuți. Curești, când intri în ring și... Când deodată intri în ring și... Doar antrenor... Oricum te simți, bă, eu am, cred că am greșit intrarea, că am greșit ușa. Da. La genul ăsta ești. Și liniștea asta. Da. Oricum, pe mine la început mă huite și după aia mă aplaud. Deci pe aia am umplat. Vin la poze cu mine. Deci la tine indiferent, tu ții din... Așa am fost în Germania. La început te hui de okay, normal, da, da. Mai ales că băiatul și localnic. Mi-au dus steagul, am venit, au făcut poze cu mine, am zis că vă place de mine. Dacă tu ai reușit să îmblăzești nemții despre care se spune că-s mai recișori așa un pic, nu? Da. Înseamnă că ai făcut ceva bun pe acolo. Cred că da. Zine de COVID, greu de tot perioada asta? Da, foarte greu. E foarte greu pentru toată lumea, numai pentru... Da, corect, dar pentru sportivi profesioniști care nu poate să... Sportivi, eu, ai putut să te antrenezi, nu? Sportul în general e praf. Din cauza COVID-ului. L-au distrus de tot. Și încă nu s-a terminat, adică... Mai durează. Vine Delta Force. Delta Force. Nu poți să te antrenezi ca lumea? Nu poți să te antrenezi ca lumea. Ai cu antrenamentul... Eu, fiind... Momentan lucrez la țară. Și nici nu vreau să schimb adresa. Dar... Stai puțin. O alergare, o aia poți să faci, că la țară e diferit față deci de la oră. Deci tu de la Oscar, de la OIA, da? Te duci direct la țară? Da. Și zim că și muncești, adică nu te dai deoparte. Nu, de ce să mă dai deoparte? Păi ajung pe taic, mi-am treabă. Tare e asta. Păi nu mi-e rușine de treabă. Da, eu am fost crescut, sunt foarte mulți sportivi campioni. Care uită de unde au plecat. Exact. Dar nu numai sportivi, și oameni în general. Da. Cum dă un bine nu cu succesul? Nu se mai uită în urmă. Se uită așa, știi? Când înainte se uitau așa, acum se uită așa. Corect. Dar e foarte frumos asta să nu uită. Așa, da. Și zic, domnule, unde ai plecat tu de la Oscar de la O? Păi, domnule, m-am dus puțin la țară că avem treabă. Păi da. Vacanță activă. Dar asta te ține în... Bun. Și acolo alergi? Adică efectiv ești... Da, fac alergare dimineață și cam atât. Dar oamenii care te cunosc se uită la tine, adică uite, domnule, cine nu te cunoaște? Mă întâlnesc cu oameni, care-s cu căruța, care-s cu căriciorul. Salut neacutare, tu îți vezi kilometri tăi. Toți fericiți, zâmbesc, mă văd, vă salută. E frumos asta. E frumos foc. E frumos rău asta. Da. Să știi că peste ocean ești cine ești, că ești acolo, da. Adică oamenii încep să te cunoască și când te întorci în partea asta altă să te salute, vorba ta, Nea Costică, Nea Mitică, Nea Mitică, da.